ChatGPT-ul nici nu-ți cunoaște speța în detaliu, nici nu cunoaște apărările și mai inventează și hotărâri. Există foarte multe site-uri presupus de investiții în care spun că ok, dacă investești 1000 de lei, 10.000 de lei, câștigi peste noapte 100.000 de euro. Oamenii în vârstă cred foarte tare în lucrurile acestea. În interacțiunea cu polițistul, cel mai inteligent lucru pe care poți să-l faci e să fii băiețaș cu el. Pentru că omul ăla e sătul, e la muncă, el pur și simplu își face jobul, în mare parte, mi-mi place să cred că n-are nimeni nimic personal cu cine este oprit. Cuiva ia 5 minute să facă un deepfake cu cineva, nu știu, gol și să posteze pe story, iar apoi tu trebuie să te judeci cu el 2 ani. Practica n-are nicio legătură cu teoria. Primul lucru pe care îl faci când vezi un accident pe drum lângă tine e să scoți telefonul și să deschizi live-ul pe Facebook și oamenii aia țipă pe acolo, sunt, nu știu, fără o mână, rupți în două, etc. Legea pe șleau, legea pe șleau. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de peste 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Astăzi avem un invitat care e exact din generația noastră, tânăr și activ pe social media, face workshop-uri și nu se ascunde doar în spatele unui birou. E vorba de Bogdan Pițigoi, avocat Bogdan Pițigoi, este avocat titular în Baroul București, dar nu e de la Clasic. Hai să începem direct, Bogdan. Ești tânăr, ești activ pe social media, faci workshop-uri, cum am menționat. Cum ai ajuns aici? În primul rând, mulțumesc pentru invitație și mulțumesc pentru acest intro. Chiar a fost plăcut surprins. Acum, cu privire la workshop-uri și cu privire la cum am ajuns să fac aceste workshop-uri și la ce se află în spatele workshop-urilor și în spatele avocatorii, până la urmă, că de asta am ajuns aici. În primul rând, workshop-urile au venit ca o continuare firească a videoclipurilor pe care eu deja le aveam în mediul online, pentru că, având în vedere că deja am început să postez videoclipuri și pe partea de grile și de admitere în profesiile juridice, au început să vină foarte multe mesaje cu privire la materialele pentru pregătirea examenului, la ceea ce urmează după promovarea examenului și la ceea ce... Chiar super tare că, cum să spun, apar oameni de genul ăsta în social media-ul românesc care fac content care, cum să spun, are adâncime și are folos. Nu este doar zgomot de fundal și atât. Exact. În momentul în care eu m-am apucat de aceste videoclipuri juridice, am plecat tocmai de la ideea, pentru că eu atunci când am dat facultate de drept și când am ales să merg mai departe pe avocatură, nu existau aceste videoclipuri și atunci am zis ok, dacă eu am avut nevoie, ar fi ok să ajut și alte persoane care în momentul de față au nevoie și simt nevoia de o confirmare sau de o informare asupra ceea ce urmează după, pentru că practica n-are nicio legătură cu teoria. Aș vrea să te întreb direct, cum e să fii avocat tânăr în București? Cum e piața? Pentru că eu mai am contact cu studenți la drept și mulți sunt în genul, bun, după ce am terminat facultatea, ce se întâmplă? Păi, Ai un mesaj? Eu am terminat facultatea în Craiova, după care m-am mutat în București, iar pentru o scurtă, nu știu, povestire. În momentul în care eu m-am mutat în București, nu știam dacă voi lua sau nu voi lua barou. M-am mutat înainte de a da examenul de barou. Am mers ok, adică nu aveam nicio confirmare că eu voi lua examenul, doar că vedeam, fac grile, ok, le fac bine și cam atât. Și am mutat înainte de examenul de barou, după care am luat-o efectiv de la zero în București. N-am cunoscut pe nimeni, n-am avut, nu știu, niciun prieten în avocatură în București, efectiv niciun avocat nu cunoșteam în București. Și atunci am zis ok, am ales o societate, pentru că asta e ideea, să alegi o societate astfel încât să poți face mai multe domenii. Începutul, într-adevăr, nu a fost ușor, dar nu e ceva imposibil. Piața, tocmai asta este și motivul pentru care am ales București, e o piață destul de ofertantă, atât din punct de vedere al mentoratului, cât și din punct de vedere al clientelei și al spețelor pe care le ai. Și atunci, asta e și sfatul meu, să se aleagă un oraș cât mai mare, nu un oraș de provincie, pentru că în orașele de provincie mai există încă mentalitatea aceea că ok, eu nu te plătesc ca stagiar pentru că tu înveți de la mine, sau dăm tu bani că te iau în stagiatură și sunt mentor. Ceea ce, într-adevăr, nu corespunde nici legal, nici moral, pentru că noi, ca și statut al profesiei, avem o obligație de a plăti stagiarii, avocații stagiari, cel puțin cu minimum pe economie. În provincie, de obicei, lucrurile astea se întâmplă doar pe hârtie. Faptic, nu se întâmplă niciodată. Și atunci, sfatul meu ăsta este să aleagă un oraș, cel puțin în primii 2 ani, cât mai mare, pentru a avea o arie de practică și a învăța cât mai multe lucruri,
să nu asculte în stânga și în dreapta părerile oamenilor care nu au nicio legătură cu dreptul și care spun că nu poți face nimic fără pile sau că nu poți face nimic dacă nu ai rude în domeniu. Eu nu am nicio rudă în domeniul juridic, sunt primul din familie care a mers pe latura asta juridică și totuși tind eu să cred că cât de cât am reușit și atunci ăsta e și sfatul meu, să-și urmeze intuiția, să muncească pentru visul lor și în mod cert vor reuși. Super tare. Îmi place modul tău de acțiune. Practic te-ai aruncat în apă rece direct, fără să mai overthinkuiești și să dai situația pe 10.000 de părți, să vezi merită, nu merită. De foarte multe ori, așa e cea mai bună tactică. Te arunci cu capul înainte în a De ieși din zona de confort și îi dai tare, după aia vezi ce se întâmplă. Chiar Exact, deci tare. oricum nu are nimeni nimic de pierdut. Adică pur și simplu ai doar de câștigat. Într-un oraș mare tinde să ai doar de câștigat din toate punctele de vedere și implicit din punct de vedere al ariei de practică. Și asta ar trebui să fie principalul scop în perioada stagiaturii, să înveți cât mai multe lucruri, nu neapărat financiar. Cum arată spațiul ăsta, spațiul juridic pe TikTok, când vine vorba de oameni? Cum arată interacțiunea cu oamenii și ce ai avea să le spui? Păi aș vrea în primul rând să-i îndemn să întrebe cât mai multe lucruri. Înainte de a semna orice fel de contract, dacă tot avocatura a devenit atât de accesibilă prin intermediul mediului online, pentru că, să fim sinceri, sunt foarte mulți avocați în mediul online, a devenit extrem de accesibilă și consultanța juridică și așa mai departe, aș avea un sfat să întrebe. Tind să cred și eu asta fac mereu în momentul în care primez mesaje pe WhatsApp și pe WhatsApp inclusiv, dar inclusiv și pe TikTok, cu privire la întrebări juridice, le răspund, pentru că nu costă nimic un răspuns și, de asemenea, dacă tu în momentul în care îi răspunzi unui om și îl lămurești asupra ceea ce el avea la nivel de nelămuriri și la nivel de întrebări juridice, sunt șanse foarte mari ca el să se întoarcă către tine să-i câștigi încrederea. Și atunci sfatul meu este să întrebe, să nu se mai ferească și să nu critique în primul rând, pentru că ei tind, și asta e un minus în ultimul timp, caută informații pe ChatGPT și în momentul în care ceea ce ei caută pe ChatGPT și răspunsurile pe care ChatGPT-ul le oferă nu coincid cu ceea ce un avocat sfătuiește, ei tind să creadă că de fapt ChatGPT-ul are dreptate și nu avocatul, ceea ce e fals pentru că am văzut un studiu recent care spunea că ChatGPT-ul e făcut în așa fel încât să-ți dea ție dreptate 100%, indiferent ce l-ai întreba. Și atunci nu e ok adică e ok să te orientezi și din ChatGPT, dar e ok să soliciți confirmarea unui avocat și să nu mergi în instanță cu o acțiune redactată de ChatGPT pentru că ai toate șansele să o pierzi. Exact, asta aș spune și eu oamenilor. Nu mai aveți încredere oarbă în ChatGPT. Dacă îți spune ChatGPT să te arunci în fântână, te arunci. Chiar așa am ajuns. Mi se pare că trebuie să înțelegem încă că profesioniștii în toate domeniile, nu doar în avocatură, încă au rolul lor și AI-ul doar îți amplifică cunoștințele tale, dacă vrei să-i spui așa, sau tot tu ești, cum să spun, cel care oferă ideile în acea conversație. Trebuie să folosiți ChatGPT-ul cu cap. Asta e Exact. Și ideea. dacă ajungi în instanță, cel puțin în avocatură vorbesc că asta mă privește pe mine, și dacă ajungi în instanță și ChatGPT-ul nu o să-ți ofere informațiile cu privire la proceduri, la ceea ce faci în fața instanței, ce te întreabă instanța, care sunt pașii la primul termen de judecată, ce vrea instanța să afle de la tine și așa mai departe. ChatGPT-ul îți dă doar niște linii dacă mergem pe ideea aceasta, dar nu te învață procedură. Și atunci în instanță contează foarte mult și procedura și poți câștiga un proces pe proceduri, pe chichițe și așa mai departe. Ori ChatGPT-ul nu îți poate oferi asta pentru că nici nu-ți cunoaște speța în detaliu, nici nu cunoaște apărările și mai inventează și hotărâri. Exact. Mai pe scurt, ChatGPT pentru informații juridice, când ai o problemă reală, mergi la un avocat. Exact. Aș vrea să îmi spui, de exemplu, care sunt cel mai des întâlnite întrebări pe care le primești de la oameni. Ai spus, cum ai zis, că asta e de fapt puterea social media-ului și online-ului, că poți să oferi valoare oamenilor, informații juridice care chiar îi ajută. Și aș vrea să îți mai pun și eu mai multe întrebări, să profit de faptul că ești aici, dacă tot, și să începem, de exemplu, cu partea de contractul de chirie. Aici cred că e o nebuloasă totală, atât de partea proprietarilor, cât și de partea chiriașilor. Ambii sunt de foarte multe ori nemulțumiți.
Exact. Și, cum am spus, asta ar fi întrebarea, că până la urmă sunt zeci de mii de tineri care stau în chirie și în București, cum ai spus, și în toate orașele mari din România și mulți nu au contracte, mulți primesc contracte cu clauze abuzive sau le semnează fără să citească. Asta iar e super important. Ce riscă și ce trebuie neapărat să fie într-un contract de chirie? Asta Păi, pentru studenții. exact. Ei riscă în primul și asta, cum spuneai tu, se bucură că au găsit o chirie, pentru că în perioada septembrie-octombrie, când toți studenții vin în București, cererea e mai mare decât oferta. Și atunci, în momentul în care ei găsesc o chirie cât de cât ok, se bucură și nu mai citesc nimic din contract, semnează și cam atât. Sau nici nu semnează niciun contract și atunci e cu atât mai grav. Riscă să ajungă în stradă, în primul rând, riscă să, riscă să-și piardă garanția și riscă să mai plătească și anumite pagube pe care poate ei nu le-au făcut. Și atunci, recomandarea mea este să citească un contract, să-l adapteze în funcție de particularitățile cazului în sine și particularitățile apartamentului, de fapt, în sine, pentru că ar trebui să facă și un inventar al bunurilor care se găsesc în apartamentul respectiv, al stării în care se regăsește bunul, pentru că e posibil ca la finalul perioadei contractuale bunul să aibă de fapt de la început anumite defecte tehnice, crăpături și așa mai departe, lovituri și așa mai departe, dar pe care tu să nu le-ai inserat în contractul de chirie, iar proprietarul la final să vină și să spună că de fapt tu le-ai făcut și să te pună să și repari bunurile respective, stricăci, pagubele respective și atunci automat tu să rămâi și fără chirie, să fii și bun de plată. Și atunci recomandarea mea este în primul rând să specifice clar condițiile în care se restituie garanția, condițiile în care poate înceta respectivul contract și starea bunului de la momentul în care se semnează contractul de chirie. Pentru că da, trebuie să semnezi un contract de chirie, nu merge, lasă că merge și așa. Spune-ne două red flags-uri pe care să le eviți la un proprietar sau clauze dintr-un contract care ar trebui să le evităm. Păi, în primul rând, sunt clauze abuzive la nivelul în care, nu știu, își cer penalități pentru fiecare zi de întârziere, penalități exagerate, în momentul în care nu plătești chiria la timp. Clauze cu privire la garanție, pentru că asta e cea mai des întâlnită, așa cum spuneai și tu, condiții în care ei, într-un mod excesiv, refuză să-ți mai restituie garanția și chiar prin clauze contractuale instituie acest lucru, ceea ce într-adevăr este abuziv. Ce le recomand eu, în schimb, să facă este în momentul în care ei se mută în apartamentul respectiv, chiar dacă nu au făcut de față cu proprietarul, să facă poze pe apartamentul respectiv, poze din care să rezulte data la care au fost efectuate pozele respective și ulterior, în cazul în care se ajunge în instanță sau în cazul în care se ajunge la un conflict între proprietar și chiriaș, să atașeze pozele respective, să dovedesc că, uite, eu am pozele din data de, bunul, la data de avea aceste daune, deci nu poți imputa respectivele datorii, tu ca proprietar nu poți spune mie că am făcut eu respectivele pagube în condițiile în care exista la momentul în care eu m-am mutat în apartament. Și atunci, din start, tăiem, să spunem așa, o problemă pe care un proprietar ar putea să o ridice. Ca și red flag-uri pentru un proprietar, în condițiile în care el refuză să noteze contractul respectiv, să înscrie de fapt contractul respectiv la notar la ANAF, e clar că acolo vorbim de o problemă. De asemenea, dacă refuză să dea un extras de carte funciară, înseamnă că există anumite probleme la nivel de acte și de proprietate, de acte de proprietate asupra respectivului imobil, pentru că e posibil să ai surpriza ca tu să semnezi un contract de locațiune cu un anumit pretins proprietar, iar din cartea funciară să rezulte un cu totul alt proprietar. Și atunci ăsta ar putea fi un alt red flag. Deci, ori evită să facă orice fel de hârtie oficială, ori dacă face vreo hârtie oficială, bagă clauze abuzive în ea. Ori refuză să Astea dea ar fi. foarte multe informații. Și pentru partea de chiriaș, deci asta nu cred că face tare multă lume, dar ar fi de folos să faci poze când preiei apartamentul, pentru Da, atunci în prima zi de față cu proprietarul sau cumva pur și simplu exact. să ai un album salvat cu pozele când ai preluat apartamentul. Asta ar fi Exact. ceva de folos. Nu cred că cunosc pe Ar cineva fi, care a făcut asta nu, vreodată. nu cred că sunt foarte multe persoane care fac lucrul ăsta, dar ar fi de folos pentru că, ți-am spus, există anumiți proprietari care tocmai asta urmăresc. Să-și repare bunul pe cheltuiala chiriașului
să câștige cât mai mult, să nu mai restituie garanția și atunci, din punctul meu de vedere, chiar dacă nu face foarte multă lume lucrul acesta, recomandarea mea asta ar fi să se facă respectivele poze, pentru că dacă intrăm pe respectivele poze ulterior, o să vedem data la care am efectuat respectivele poze și putem alinia data la care au fost efectuate respectivele poze cu data la care noi am încheiat contractul și atunci automat putem dovedi starea bunului din momentul în care noi am semnat contractul. Mhm. Și vreau să mă pun puțin și în pielea proprietarului, să nu luăm apărarea doar chiriașilor. Sunt la fel multe cazuri în care, mai ales la fel, cred că când în centrele universitare, când sunt chiriași foarte răuvoitori sau cum vrei să le spun, care, nu știu, te trezești ca proprietar că după 3 luni mergi la o vizită anunțată și e totul spart în casă sau fumează înăuntru, nu știu, tot felul de crack house-uri, să le spun așa, făcute în chirie. Cum, Păi, în cum ar primul trebui rând, să procedeze proprietarul? În primul rând, eu, dacă aș fi în locul unui proprietar, aș trimite o notificare pentru evacuare. În condițiile în care ei nu se conformează și nu evacuează, am la dispoziție o acțiune în evacuare în instanță care se judecă de urgență și îl pot evacua prin intermediul respectivei hotărâri. Dar, la fel și pentru proprietari, mare atenție să se treacă toate aceste presupuse sau plecăm de la cei mai rău. Și în ideea în care putem avea aceste acțiuni sau această atitudine abuzivă din partea chiriașului, să avem consecințele trecute clar în contract și ce se întâmplă dacă faci lucrul X sau Y. Ulterior să mergem în instanță cu acțiunea respectivă în evacuare. Dacă nu ne-au plătit chirii, dacă nu am primit banii pe respectivele luni, la fel putem solicita în instanță și recuperarea respectivelor sume. Legea ne pune la dispoziție și protejează deopotrivă și proprietarul și chiriașul și atunci depinde foarte mult de ceea ce se stipulează în contract, pentru că uneori o clauză din contract poate înclina balanța în favoarea chiriașului sau în favoarea proprietarului. De asta e foarte important un contract și eu le recomand celor care se ocupă cu astfel de lucruri și care închiriază în mod constant bunuri să aibă un contract făcut de către un avocat sau de către un consilier juridic, de cine consideră ei și în cine au încredere. Aș vrea să trecem la dreptul muncii și, nu știu, aș vrea să ne punem în pielea tânărului care începe la primul job. Nu știu, la 22, cred că termin facultatea, te angajezi. Ce ar trebui să verifice în contractul de muncă înainte să semneze? Pentru că majoritatea semnează super fericiți primul job, știi cum e, și nu se uită la nimic. Exact. Fișa postului e foarte importantă, să verifice exact, pentru că e posibil ca la interviu să meargă pentru un anumit post sau să li se spună că trebuie să facă lucruri X și Y, chiar în fișa postului să găsească că trebuie să facă încă vreo 3 lucruri în plus, ceea ce nu e ok. Și atunci să verifice foarte atent fișa postului, să verifice salariul din respectivul contract și condițiile în care respectivul salariu poate crește ulterior. Pentru că atâta timp cât eu aduc un plus valoare la respectivul loc de muncă, e normal ca și salariul meu să crească și să fie clar reglementate condițiile în care salariul respectiv va crește, pentru că e posibil ca dacă aceste clauze nu sunt în contract, eu să consider că am adus un plus valoare în respectiva societate, iar ulterior angajatorul pe argumente pur subiective să spună că nu vreau să-ți măresc salariul pentru că nu consider că ți-ai adus un plus valoare. Și atunci dacă noi avem clauze clare care ne spun în ce condiții ne crește salariul, atunci automat angajatorul nu mai poate refuza acest lucru. De asemenea, nu știu foarte mulți oameni, dar un salariat nu poate fi plătit cu salariul minim pe economie mai mult de 2 ani. Și atunci, mare atenție și pe aceste lucruri, chiar dacă nu sunt stabilite în contract, legea le dă acest drept oamenilor și atunci e păcat să nu profite de acest lucru și de asemenea zilele de concediu și condițiile în care pot promova la respectivul loc de muncă și perioada de probă, iar foarte mare atenție perioada de probă și condițiile în care poți fi concediat. Mă puneam în pielea acelui om de 22 de ani care merge la primul job și mă gândeam la cum ar putea să expună angajatorului lucrurile astea. Adică, mai mult ca sigur, ești uh, foarte crispat în primele zile, foarte emoționat, te temi poate de angajator, între ghilimele, și nu știu cât de sănătos pentru relația ta dacă din prima zi, înainte să semnezi contractul, deja faci figuri între ghilimele cu clauzele pe care ți le-am pus. Adică de multe ori ți se împinge o hârtie și semnează-o fără să te întrebe dacă hai să negociem hârtia aia și clauzele. Da, oamenii sunt într-adevăr adică un tânăr de 22 de ani clar
nu știu, e timorat sau e reticent în a face lucrurile acestea, dar e până la urmă vorba de timpul lui, de timpul pe care îl pierde la locul de muncă și de timpul pe care îl petrece mai degrabă la locul de muncă. Și atunci eu aș recomanda, ok, nu negociem sau nu vin cu propriile pretenții, dar mai atenție ca respectivele clauze măcar să nu fie abuzive, chiar dacă eu nu adaug nicio clauză în plus în contractul respectiv, măcar să nu am deja clauze abuzive de la bun început în respectivul contract. Mhm. Ai menționat de perioada de probă. Nu știu, poți fi dat afară fără motiv în perioada asta de probă? Cum e adevărat și ce drepturi ai în perioada de probă? Din păcate, da. Din păcate, în perioada de probă poți pleca când vrei, dar poți fi și dat afară când dorește angajatorul, fără niciun fel de problemă sau niciun fel de preaviz. Dar totuși trebuie să lași o notificare scrisă sau să fii notificat în scris în cazul în care ești dat afară. Însă, ai dreptul de a fi plătit. Nu, dacă sunt în perioada de probă, chiar dacă e în perioada de probă, doar practic angajatorul verifică dacă eu sunt sau îndeplinesc condițiile pentru respectivul loc de muncă, asta nu înseamnă că nu pot fi plătit. Nu. Salariul e obligatoriu în perioada de probă. Eu până la urmă mi-am petrecut timpul la respectivul loc de muncă, am prestat muncă și atunci automat am și dreptul la salariu. Deci salariul e reglementat și în perioada de probă și e obligatoriu și în perioada de probă. Singurul dezavantaj sau avantaj în funcție de situație e acela că poți pleca oricând sau poți fi dat afară oricând în perioada de probă. Aș vrea să-mi spui pe scurt și despre concediere. În funcție de domeniu, se practică mai mult sau mai puțin abuzuri din partea angajatorului când vine vorba de concedieri. Foarte, foarte mulți oameni se plâng de concedieri ilegale, de, nu știu, îți spune cu o zi înainte de mâine nu mai veni la muncă. Ce pași ar trebui să urmeze angajatorul ca să te concedeze, ca să te concedieze legal? Și dacă ai fost ilegal, cum poți să te lupți? De obicei nu mai ai salariu dacă ai fost concediat ilegal și e destul de greu să faci față, mă gândesc. Păi, în primul rând te poți proteja, ok, o concediere pe WhatsApp nu e legală. Adică plecăm de la ideea aceasta că angajator nu-ți poți concedia angajatul pe WhatsApp, îi trimiți o notificare un mesaj de mâine nu mai vin. Nu. Trebuie să există o notificare scrisă către angajat, trebuie să există o decizie scrisă mai degrabă către angajat în care se prezinte clar motivele pentru care postul respectiv nu mai este disponibil, economice, reorganizare sau alte motive. Nu pot concedia doar pur și simplu că vreau, e o concediere pe motive pur subiective, este extrem de grea, dacă nu chiar imposibilă și ilegală. Și atunci trebuie să existe motive clare care au condus la respectiva concediere, să existe o informare scrisă a angajatului despre respectiva concediere. Angajatul ulterior, dacă consideră că nu este legală respectiva concediere, are 45 de zile să se îndrepte, să meargă în instanță și să solicite fie reintegrare, fie plata salariilor sau ambele variante le poate solicita în instanță, reintegrare și plata salariilor restante. Dar mare atenție, se pot solicita retroactiv salariile acestea dacă nu a fost plătit, dar pe cel mult 3 ani în urmă, pentru că ulterior intervine prescripția. Mhm. Vedem tot mai multe persoane care se plâng de burnout de la locul de muncă. Primesc mesaje în toi de noapte de la angajator. Again, nu e ok. Mi se pare că Uniunea Europeană protejează foarte mult partea asta de angajați și drepturile lor și chiar vedeam inițiative pentru legea burnout-ului și o hotărâre în care o angajată cred că a câștigat în România Exact, da. pe motive de hărțuire la locul de muncă. Până acum era un subiect super tabu, dar în același timp nu cred că e sănătos nici să dăm în panta în extrema cealaltă în care orice mică chestie până la urmă poate deveni hărțuire. Cum e limita aici și cum recunoști hărțuirea până la urmă? Pentru că poate fi și subtilă și mascată. Nu trebuie cineva să te înjure sau să te dea cu capul de pereți ca să fie hărțuire. Exact, adică nu vorbim doar de o hărțuire directă, să spun așa, vorbim și de hărțuiri indirecte care pot fi inclusiv de natura, nu știu, te obligă zilnic să stai peste program sau te împovărează cu foarte multe task-uri, astfel încât să nu le poți îndeplini pe toate. Și acestea sunt tot moduri mai subtile, dar sunt tot moduri
de hărțuire. Și atunci eu le recomand totuși să aducă la cunoștința angajatorului aceste lucruri, să încerce totuși, depinde foarte mult de unde vine această hărțuire. Dacă vine de la un superior la nivel de echipă, un superior la nivel de societate și așa mai departe, să discute cu HR-ul dacă există la nivelul societății, iar dacă nu există un HR la nivelul societății, să meargă fie către ITM, fie către Consiliul Național pentru Combaterea Discriminării. Iar dacă totuși nu se ajunge la un numitor comun, se poate merge mai departe în instanță pe o acțiune de răspundere civilă delictuală, în cadrul căreia, evident, noi să solicităm plata anumitor despăgubiri pentru hărțuirea pe care am suferit-o la locul de muncă. Aș vrea să trecem de la hărțuirea de locul de muncă la hărțuirea în mediul online. Pentru că, la fel aici, în ultimul an, oamenii petrecând din ce în ce mai mult timp pe online, chiar am văzut o statistică, timpul mediu în toată lumea era acum 5 ani undeva la 4 ore pe telefon. Costă creația telefonului costă omenirea milioane de ore în petrecut timp pe el și practic aici n-am scăpat nici de bullying-ul online sau de, nu știu, toate aceste povești defăimătoare, nu știu, sunt N cazuri ciudate pe social media, nu aș vrea să intrăm per se pe un subiect, dar primesc și eu zeci de mesaje cu, nu știu, fostul meu iubit încă ține poza pe Instagram cu mine și aș vrea să scap de el, să-l dau în judecată sau pentru un simplu comentariu ajung la un avocat. Dacă cineva, nu știu, începe să te înjure pe Instagram, te amenință și, nu știu, mai face și o postare despre tine în care te denigrează, e infracțiune și ce aș putea face legal? Aici depinde. În primul rând, dacă amenințarea respectivă e de natura îți produce o temere, atunci automat vorbim de o faptă penală și poți sesiza organele de cercetare penală cu această infracțiune. Dar dacă nu știu, ți adresează injurii sau cuvinte defăimătoare și așa mai departe, poți promova o acțiune la fel pe răspundere civilă delictuală. Practic, răspunderea aceasta civilă delictuală urmărește să avem o faptă, un prejudiciu și o legătură de cauzalitate între cele două. În condițiile în care avem aceste condiții îndeplinite, în situația în care avem aceste condiții îndeplinite, automat putem sesiza instanța și să primim despăgubiri și în același timp să-l și obligăm fie să șteargă respectivele materiale, pentru că în ultimul timp instanțele au fost sesizate cu foarte multe acțiuni de acest gen, la obligarea de la ștergerea anumitor știri, la obligarea de la șterge anumite poze de pe rețelele de socializare. Și instanțele deja au o practică în acest sens și obligă persoana care a postat fără drept acele poze să le șteargă. Evident că putem face lucrul acesta și pe calea unei ordonanțe președințiale, astfel încât să câștigăm timp, pentru că dacă mergem doar pe o acțiune de drept comun, aceasta durează foarte mult până se soluționează, poate 2 ani, 3 ani și așa mai departe. Și atunci mergem pe o ordonanță președințială care se judecă relativ rapid, într-o săptămână, cel mult 2 uneori, și atunci acolo instanța îl poate obliga printr-o hotărâre executorie să șteargă respectivele poze. Pentru că e foarte important, libertatea ta se termină acolo unde începe libertatea celuilalt. Nu putem posta orice pe rețelele de socializare în ideea în care nu ne afectează și nu răspundem oricum. Nu, răspundem inclusiv penal dacă postăm tot ce ne trece prin cap pe rețelele de socializare și spunem absolut tot ce ne trece prin cap. De asta spun, pentru că mi se pare că puțin, cum să zic, nu sunt sincronizate pedepsele sau cum se poate acționa cu social media-ul. Adică cuiva ia 5 minute să facă un deepfake cu cineva, nu știu, gol și să posteze pe story, iar apoi tu trebuie să te judeci cu el 2 ani și peste 2 ani o să spună instanța, da, trebuie să-și ceri scuze public și o să postezi un story în care își ceri scuze public. Cu ce mă mai ajută după 2 ani în care deja s-a produs tot prejudiciul ăsta imaginii? Fapta e consumată și, din păcate, instanțele din România nu au ținut neapărat pasul cu tehnologia și cu avansarea tehnologiei în țară și atunci, automat, ele, din punct de vedere al timpului, au rămas oarecum în urmă. Dar avem această ordonanță președințială care se judecă, ți-am spus, rapid față de o acțiune de drept comun și atunci ăsta e avantajul pe care noi l-am avea, dar 2-3 zile, totuși, dacă nu reușim să ștergem prin intermediul respectivei aplicații pozele, ar trebui să rămână sau pot rămâne acolo pe platformă. Ai avut vreodată, nu știu, cazuri în experiența ta bizare în privința asta a social media-ului? Te-au contactat oameni cu probleme în zona asta?
Am avut nu neapărat bizare, ci mai degrabă tragice, să le spun așa, pentru că e singurul caz care îmi vine acum în cap, pentru că ăsta m-a răcat pe mine cel mai mult. Am vorbit era o știre conform căreia o mamă și-a aruncat de la etajul 5 fica. Un site de știri a publicat poze cu respectivul copil fără a fi cenzurat și așa mai departe. Evident că lucrul ăsta nu se poate întâmpla și nu poți publica poze cu un copil de 7 ani pe rețelele de socializare în condițiile în care el a fost aruncat de la etajul 5 și tu să publici în mod direct respectivele poze. Norocul a fost acolo că printr-o notificare simplă respectivul site s-a conformat și a șters respectiva știre. Dar dacă nu se conforma, automat trebuia să ajungem în instanță și dura puțin mai mult. Uite, chiar mi-a strânit o idee în cap, partea asta de, nu știu, pozat oameni în situații critice, adică, nu știu, în ultimul timp mi se pare că am văzut și tot felul de grupuri pe Telegram sau pe alte rețele, accidente România, accidente rutiere, imagini accidente rutiere. Mi se pare nebunește cum primul lucru pe care îl faci când vezi un accident pe drum lângă tine e să scoți telefonul și să deschizi live-ul pe Facebook și oamenii aia țipă pe acolo, sunt, nu știu, fără o mână, rupți în două, etc. Mi se Exact. pare Ia, un habit, un habit pe care ne l-am creat, care nu e deloc ok și exact. cred Dacă că ar oamenii trebui oamenii... Mhm. Eu cred că ei de fapt nu urmăresc neapărat să facă un rău. Ei cred că vor mai mult să informeze, pentru că sunt anumite site-uri, de exemplu, sau publicat pagini de Facebook, de exemplu, cu infotrafic, de exemplu. Și atunci, automat, acolo ei cred că postează mai degrabă în ideea de a informa și pe ceilalți participanți la trafic că există un accident în zona respectivă, s-ar putea să existe un ambuteiaj. Dar ei nu sunt atenți la detalii și trec în extrema cealaltă în care publică poze pe care în mod normal n-ar trebui să le publice pe rețelele de socializare și automat creează un rău respectivei persoane. Da, și pe lângă asta de social media, mai e și atunci pe loc, nu știu, dai cu blițul în ochi unui om care tocmai a avut un accident, la modul ăla o văd Exact. eu. Mi se pare la fel. La noi încă există oameni care au codul PIN pus cu etichetă pe card lipit. Majoritatea oamenilor mai în vârstă, când îi întrebi de parole la Facebook, nu știu, că vrei să te loghezi sau ceva, nu știu ce e aia parolă, nu mai țin minte parola la nimic. La fel, mi se pare că e din ce în ce mai periculos mediul online pentru oamenii non-tehnici și nu li se respectă GDPR-ul deloc, să spun așa. Cu pri- Părea la, foarte... la aceste persoane în vârstă care totuși au acces la mediul online și sunt ușor de înduplecat, să spun așa, în ceea ce ține de mediul online, aș vrea să precizez ceva foarte important pentru că m-am lovit în practică de lucrul ăsta foarte des în ultimul timp. Există foarte multe platforme și foarte multe site-uri presupus de investiții în care spun că ok, dacă investești 1000 de lei, 10.000 de lei, câștigi peste noapte 100.000 de euro. Oamenii în vârstă cred foarte tare în lucrurile acestea, mai ales pentru că ei, prin intermediul inteligenței artificiale, publică respectivele investiții ca fiind promovate de persoane publice, de, nu știu, Marcel Ciulacu la un moment era persoane publice sau persoane politice, astfel încât să creeze un nivel de încredere mai mare. Și atunci respectivele persoane ajung în situația în care ar presupune ele că investesc într-un fond de investiții și mai degrabă își dau datele de la card și ajung în ipoteza în care vorbim de o fraudă bancară în situația respectivă, fie se trezesc cu contracte de credit în cel mai rău caz luate fără a avea neapărat o implicație reală și fără a beneficia de bani din respectivul contract de credit, sau ajung în situația ca respectivele conturi pe care ei le au, conturi bancare, să fie efectiv golite. Și în situația în care tu îți dai toate datele, buletin față, spate, diagonală și lateral, pardon, și îți faci poză din stânga, din dreapta la profil, astfel încât să dai mai departe pe pașii de Datele securizare ai biometrice. aplicației. Exact, da? Acolo nu mai e vina băncii. Acolo e vina clientului pentru că și-a dat toate aceste date. Nu te poți îndrepta împotriva băncii ulterior să spui că a fost o fraudă bancară în condițiile în care tu ai furnizat toate aceste informații. Deci, mare atenție pe aceste lucruri pentru că se întâmplă foarte des în ultimul timp. Sunt foarte multe cazuri pe aceste lucruri și dispar sume destul de mari din conturile oamenilor. Exact, sau femei în vârstă care și-au
transferat toate economiile de o viață către Brad Pitt, care i-a scris că Exact. e în Statele Unite și îi trebuie niște bani să vină acasă. Exact. Și Chestii de genul ăsta sunt chestii reale. vorbește și în română, Brad Pitt, da. Mhm. Exact. Partea asta de GDPR și de dreptul la uitare, aș vrea să o acoperim puțin, pentru că observăm cât de intenționat sunt puse butoanele de oprește notificarea, vreau să-mi șterg contul, nu mi antrena algoritmul după datele mele. Practic, aceste butoane sunt ascunse de platforme intenționat și nu lasă oamenii să iasă din bula asta a lor, în care vor să ne țină până la urmă, platformele de social media, și noi în Uniunea Europeană cred că stăm totuși destul de bine cu GDPR, cu EU AI Act și chestii de genul, dar la fel, oamenii încă nu știu puțin, nu prea știu drepturile, într-adevăr, și nu știu, asta aș vrea să știu, ce drepturi ai concret și cum le exerciți, nu știu. Vedem că suntem sunați de tot felul de numere ciudate, se scurg baze de date cu numere de telefon de la furnizori destul de mari din România, au fost afectați Ioxo și la Orange, la Vodafone, nu mai știu exact. Vreau să intrăm puțin în lumea asta. Cum... Păi, în primul rând, avem și o instituție în România. ANSPDC-ul e practic o instituție care urmărește aceste fapte, să le spun așa, sau protecția datelor cu caracter personal și dacă vrem, avem dreptul de a fi uitați în primul rând. Adică dacă noi vrem să se șteargă un articol despre noi și de a ni se șterge datele dintr-o anumită bază, avem acest drept de a solicita aceste uitări, să spun așa, aceste ștergeri, fără niciun fel de problemă, iar ei nu pot refuza acest lucru în principiu. De asemenea, dacă la fel avem dreptul la acces, să vedem exact ce informații are respectivul site despre noi și ce informații ne-a stocat respectivul site, putem solicita informații în sensul ăsta. Și de asemenea, dacă cineva, cum spuneai tu, ne sună cu diverse propuneri de tranzacții sau diverse oferte, avem dreptul de a le solicita să ne șteargă numărul din baza de date pe care eu au și să nu ne mai sune. Dacă avem un articol, de exemplu, că se mai întâmplă și lucrul acesta publicat despre noi, avem dreptul de a solicita să fie șters acel articol, dar practic se face în două etape. O notificare transmisă către Google și atunci vom fi șterși din motorul de căutare și de asemenea o notificare către respectivul site să ne șteargă datele și respectivul articol. Sunt practic doi pași pe care noi ar trebui să-i parcurgem. O notificare către Google și o notificare către respectivul site să ne șteargă efectiv și articolul de pe site-ul respectiv. Dar asta e foarte important și e cel mai important drept pe care îl avem, dreptul de a fi uitați și de a ne fi șterse respectivele informații din baza de date. Uite, de exemplu, interacțiunea cu polițiștii. Am văzut tot felul de filmări, la fel, un obicei nou al oamenilor e să registreze foarte mult interacțiunea cu polițiștii când îi oprește cineva și mulți polițiști, nu știu, amenință să nu mai filmeze sau încearcă să-i oprească pe oameni să nu mai filmeze. Până la urmă, cum e? Ai voie să filmezi sau nu ai voie să filmezi un polițist? Pentru că, cum am zis, unii parcă nu știu nici ei bine legea. Ai voie să filmezi, ai voie să filmezi în spațiu public un polițist, dar mare atenție, nu poți filma datele cu caracter personal dintr-un proces verbal și așa mai departe, dar în rest ai voie să filmezi în spațiu public un polițist și mare atenție pentru că se mai întâmplă lucrul acesta, mai ales cu inteligența artificială în ultimul timp, să se filmeze un anumit material cu un anumit polițist sau un anumit organ public până la urmă și ulterior se trucheze respectivul material. Dacă filmezi în spațiul public, dar fără a-l edita ulterior și a-l denatura față de cum e el în mod real. Dar, așa cum și polițiștii până la urmă ne filmează pe noi prin intermediul bodycam-urilor, și noi avem dreptul să filmăm la rândul nostru. Practic e o contraprobă dacă ajungem în instanță. Deci chiar dacă ajungem în instanță, cum ai spus, contează și filmarea noastră. Practic se vizualizează în paralel. Exact, da. La fel, la interacțiunea cu polițiștii, ce recomanzi oamenilor care ne ascultă când primesc o amendă? Semnează sau nu semnează procesul ăla verbal? Că vedem atâtea polemici pe internet și certuri.
În primul rând, să facem o distinție. Dacă semnezi, nu înseamnă că ești de acord cu procesul verbal. Înseamnă că ai luat la cunoștință. Și tu, chiar dacă nu semnezi respectivul proces verbal, el tot îți va fi comunicat prin poștă. Doar că pur și simplu mai durează puțin până ți se va comunica procesul verbal. Dar să stabilim destul de clar, dacă semnezi, nu înseamnă că recunoști fapta. Nu. Doar ai luat la cunoștință respectivul proces sau conținutul respectivului proces verbal de contravenție, după care ai 15 zile să îl ataci în instanță dacă consider că ți s-a făcut o nedreptate. Dar poți semna fără niciun fel, în principiu fără niciun fel de problemă, pentru că nu se consideră o recunoaștere a faptei. Asta e că auzim mereu povestea asta, ai semnat, gata, nu mai ai ce să faci. Sunt foarte Care e multe, diferența până la urmă? sunt foarte multe procese verbale anulate în instanță chiar dacă conțin semnătura. Deci nu e o recunoaștere asupra faptei. Instanța le anulează dacă ceea ce conține respectivul proces verbal de contravenție nu coincide cu realitatea sau au fost menționate în mod eronat. Instanța le anulează chiar dacă semnătura există pe respectivul proces verbal de contravenție. Și chiar, până la urmă, care e diferența? De ce țin oamenii ăștia să nu semneze? E pur și simplu vorba de orgoliu sau dacă oricum îți vine acasă? E vorba de orgoliu, tind să cred, și e vorba de informațiile pe care ei le au până la urmă. Pentru că ei consideră că dacă nu semnează, automat nici nu recunosc fapta și îi ajută ulterior dacă merg mai departe în instanță. Ceea ce nu are nicio legătură, pentru că în instanță nu se ține neapărat cont de existența sau nu a semnăturii contraveniente. Și pe lângă asta, mie mi se pare că în interacțiunea cu polițistul, cel mai inteligent lucru pe care poți să-l faci e să fii băiețaș cu el. Pentru că omul ăla e sătul, e la muncă, el pur și simplu își face jobul, în mare parte, mi-mi place să cred că n-are nimeni nimic personal cu cine este oprit. Uh, Cum am spus, e sătul omul ăla să vadă oameni nervoși care îl filmează, care se ceartă cu el și etc. Ar trebui să... Cred că e win-win dacă ești drăguț cu el și faci ziua mai bună până la urmă, știi? Așa o văd eu, sincer, și din ce am mai discutat cu prieteni de-ai mei. Exact, Aș vrea adică să-mi... a avea câștig de cauză până la urmă și pentru a ieși cât mai bine dintr-o astfel de situație, de a avea o atitudine caldă, iar nu una ostilă sau una agresivă, pentru că atunci e clar că rezultatul nu va fi unul favorabil. Exact, adică nu-ți faci niciun avantaj dacă te cerți cu oamenii și nu doar cu polițiști, până la urmă, cu oricine ai de a face. Dă-mi un exemplu de, nu știu, cel mai clasic mit juridic care circulă pe internet și e complet fals și îl vezi destul de des. Păi ar fi de fapt trei mituri și cu privire la informațiile eronate la care făcea referire, eu le-aș recomanda să verifice informația în mai multe surse. Pentru că, așa cum spuneai, poate informația respectivă nu e updatată la zi și atunci, fără să vrea, respectiva persoană furnizează o informație greșită. Dar dacă verifici în trei surse, de exemplu, în mod cert vei lua o decizie și vei fi informat în deplină cunoștință de cauză și cu privire la situația reală a faptei și la încadrarea ei până la urmă. Cu privire la mituri, sunt de fapt trei mituri pe care le întâlnesc în mediul online. Ar fi acesta legat de procesul verbal de contravenție, că dacă nu-l semnezi, nu răspunzi și atunci mai degrabă refuz semnarea procesului verbal de contravenție. Ar mai fi unul cu privire la concubini, că aceștia se moștenesc. Foarte multă lume crede că dacă stau 10 ani în concubinaj, ulterior la divorț, sau de fapt nici e vorba de divorț, la deces se moștenesc. Nu e vorba de moștenire, concubinii nu se moștenesc. Și mai e o situație pe care o întâlnesc destul de des în practică cu privire la executările silite sau la orice act de la instanță, de la un executor judecătoresc sau de la o autoritate publică. Dacă nu ridic plicul, nu aflu, nu știu, nu mă afectează. Nu, dacă nu ridici plicul, e posibil să pierzi anumite termene procedurale și să pierzi de fapt un litigiu pe care dacă tu îl respectai ca și termen, aveai toate șansele să-l câștigi. Deci ridica și plicurile, pentru că e foarte important să respectați și termenele procedurale. Asta mi se pare cea mai mare prostie, nu știu, cum să e exact aceeași ca și pe același principiu cu procesul verbal. Dacă arunci plicul sau dacă îl pui pe foc, nu se șterge fapta. N-are niciun sens. Aș vrea să știu pentru ce te caută oamenii cel mai des. Adică nu firme sau companii mari sau persoane juridice pe care le ajuți. Oameni de vârsta noastră, de oameni normali. Cam care e cea mai mare problemă? Problema numărul 1, cea mai des întâlnită pe care nu știu să o rezolve singuri. În ultimul timp și cred că și din cauza contextului economic, sunt foarte mulți oameni executați silit.
Deci vin foarte mulți oameni cu executări silite și ajung în punctul executării silite pentru că nu au mai făcut față ratelor pe care le aveau sau cheltuielilor. Și atunci, automat, după 90 de zile, ajung în situația în care restante, ajung în situația în care creditul a fost declarat scadent anticipat, ajung în punctul executării silite și de acolo lucrurile se înrăutățesc pentru că dacă ei nu și-au mai plătit creditul, automat ajung în situația în care există posibilitatea și riscul de a le fi vândut la licitație publică bunul pe care îl au. Și atunci acolo intervine frica oamenilor și intervine situația în care ei apelează la avocat și sunt foarte mulți oameni în situația aceasta în ultimul timp și vin cu astfel de probleme de executări silite. Însă ceea ce aș vrea să le transmit e că executarea silită, deși pare ceva de speriat, nu e neapărat un capăt de lume. Există modalități prin care noi putem apăra în cazul unei executări silite, vorbim fie de contestație la executare, dacă respectiva executare este abuzivă, sau dacă noi nu avem motive pentru a contesta respectiva executare, putem ajunge la o înțelegere cu creditorul. Fie încheiem un angajament de plată prin care noi ne obligăm ca respectivul debit să-l achităm în rate lunare. Putem negocia cu el astfel încât să obținem o reducere pe suma respectivă și atunci ne va fi mai ușor să achităm. Există modalități, însă important este să nu rămânem în pasivitate, pentru că dacă rămânem în pasivitate e posibil ca bunul să ni se vândă la licitație publică sau să ni se pună poprirea pe conturi, să nu mai putem face absolut nimic ulterior, pentru că aceste executări silite se contestă de obicei sau de regulă în termen de 15 zile de când primesc actele de executare acasă. Și atunci, dacă nu respecti acest termen procedural, oricâtă dreptate ai avea, nu mai poți face nimic în instanță de partea de contestație la executare. Și atunci, recomandarea mea sau ceea ce le recomand eu oamenilor în care se află în faza de executare silită să meargă cât mai repede la un avocat. Pe lângă asta, discutam cu cineva pe partea asta de executări silite. Executorii, din foarte multe cazuri, pun proprirea ilegal, execută abuziv și profită de, cum am spus, oamenii ăștia care sunt într-o situație critică. În cel mai des cazuri, dacă ești executat silit, găsești greu bani și pentru un avocat și profită de tot contextul ăsta și cred că le iese. Asta e părerea mea. Ce fac dacă executorul se comportă abuziv? Păi avem contestația la executare care poate cuprinde mai multe capete de cerere. Dacă ne sunt retrași într-un mod abuziv banii din cont, avem posibilitatea de a solicita întoarcerea executării silite. Adică la finalul contestației la executare nu o să ni se restituie banii ce ne-au fost popriți în baza respectivei executări silite. Și atunci avem modalitatea necesară pentru a ne recupera respectivele sume de bani dacă au fost oprite în mod abuziv. De asemenea, avem posibilitatea de a solicita instanței suspendarea provizorie a executării silite, care se judecă la fel rapid, în 2-3 zile putem suspenda executarea silită dacă justificăm o urgență. De asemenea, ulterior, în momentul în care ei ne execută silit, noi putem să solicităm, dacă avem clauze abuzive în contract sau le considerăm abuzive pe lângă atitudinea abuzivă a executorului judecătoresc, noi putem solicita ca instanța să constate anumite clauze ca fiind abuzive și să ne anuleze din contract. Lucruri, opțiuni avem sau pârghii legale avem, dar trebuie să profităm de ele, să meargă cât mai rapid, asta spuneam, la un avocat, pentru că noi și întoarcerea executării silite și suspendare și așa mai departe, contestația la executare în general se poate face în termen de 15 zile de la momentul în care primesc actele de executare și, mare atenție, executorii sunt foarte dificili în comunicare, tocmai pentru a ne determina să ieșim din acest termen de 15 zile. Deci nu o să găsești indulgență în partea unui executor, pentru că asta e intenția lui, să pierzi acel termen și să nu mai ai ce să faci ulterior. Aia zic, încă e un cadru care cumva, părerea mea e că dezavantajează puțin oamenii cum e modul de lucru. Dar cel mai bine nu ajungi în situația aia, cred că asta e vorba. Exact. Da, din păcate în prezent, din câte am observat eu din situația practică, legislația aceasta pe contestații la executare și așa mai departe îmi pare a fi făcută mai mult în favoarea creditorului decât în favoarea debitorului, a omului de rând până la urmă, pentru că termenele acestea procedurale, să fim sinceri, nu ne sunt tuturor accesibile. Și atunci noi avem impresia că ok, nu contest acum pentru că oricum executarea e abuzivă și o contest eu ulterior, pentru că nu sunt ținut de niciun termen. Nu. Termenul acesta e și scurt, într-adevăr, 15 zile, dar e făcut, din punctul meu de vedere, sau reglementat mai degrabă în favoarea creditorului.
observ că chiar dacă ești avocat tânăr, acoperi foarte multe arii și, cum am povestit și până acum, ai super multe povești interesante. Aș vrea să-mi spui și partea cealaltă, momente mai puțin frumoase. De exemplu, care a fost cel mai greu, nașpa moment pe care l-ai simțit de când te-ai făcut avocat? Păi, cred că primul moment a fost cel în care am mers pentru prima dată în instanță. În momentul în care am mers pentru prima dată în instanță, nu știam neapărat cu ce se mănâncă și în momentul în care a trebuit să țin o pledoarie în instanță, acolo a fost, cred că, cel mai greu punct. După care lucrurile au căpătat oarecare naturalețe și au intrat în firesc. Dar prima pledoarie nici nu se uită niciodată, la fel nici primul client, dar e și cel mai greu moment pentru că până la urmă trebuie să vorbești în fața unui judecător și trebuie să concretizezi în câteva minute ceea ce tu ai scris poate în 20 de pagini. Și atunci cred că ăsta a fost cel mai greu moment, după care, evident, spețele în sine sau cazurile în sine sunt destul de complicate la nivel de implicare emoțională. Sunt de părere că, într-adevăr, trebuie să te implici emoțional în speță, ca și cum ai fi tu implicat pentru a avea o soluție favorabilă, dar trebuie să se păstreze un oarecare echilibru până la urmă și să nu te afecteze foarte mult pe tine povestea emoțională din spatele speței. Și cred că și aici ar fi un lucru destul de greu de făcut, pentru că trebuie păstrat acest echilibru între partea emoțională a speței, partea juridică și să facă totuși o punte de legătură între ele, dar cât de cât delimitată. Mi-ai spus de un caz care ți-a rămas în minte recent în discuția pe care am avut-o. Aș vrea să-mi spui tot la fel un cea mai care ți-a rămas în minte interacțiune cu clienți. Presupun că dai de tot felul de oameni, de la antreprenori până la angajați care au fost concedați abuziv, până la, nu știu, orice fel de oameni. Care ți-a rămas în minte cel mai tare sau Speța aceasta pe care am și povestit-o, la care am făcut referire anterior, m-a surprins din punct de vedere al abordării judecătorului. Pentru că noi am avut o solicitare de emitere a unui ordin de protecție împotriva mamei, iar judecătorul din primă instanță a stabilit că nu există neapărat un pericol, chiar dacă mama și-a aruncat de la etajul 5 fiica și chiar dacă aceasta a fost în comă, iar în momentul de față consecințele sunt destul de grave, a considerat că nu există un pericol și nu trebuie să emită un ordin de protecție împotriva mamei. Ulterior, într-adevăr, în apel am schimbat soluția și am obținut un ordin de protecție împotriva mamei, dar ceea ce m-a frapat pe mine în toată speța, pe lângă faptul că mama nu a mai fost implicată în creșterea minorei, judecătorul, în momentul în care mama și-a manifestat intenția de a relua legăturile personale cu minora, a spus că nu există niciun pericol și atunci mama poate relua legăturile personale. Ori, din punctul meu de vedere, a gândi într-o astfel de manieră, este total absurd și asta am și spus în instanță că nu mi se pare normal în condițiile în care avem un antecedent și avem dosare penale deschise pe rol de căderea mamei din drepturile părintești, ea se constate judecătoarea că de fapt nu este niciun fel de pericol și nu se justifică emiterea ordinului de protecție. Pe lângă faptul că acolo, în mod normal, pe controlul judiciar pe care mama l avea sau în cadrul dosarului penal, trebuiau luate anumite măsuri care să stabilească sau să limiteze accesul mamei cu privire la legăturile personale cu minora, aceste măsuri nu au fost luate și atunci ăsta este și motivul pentru care noi am solicitat emiterea ordinului de protecție, iar instanța a spus că nu există niciun pericol în situația aceasta, chiar dacă fetița era în comă. Dar scuză-mă că te întrerup. Practic, o mamă și-a aruncat copilul de la balcon și încă era liberă și nici măcar n-a obținut un ordin de protecție împotriva ei asupra copilului? Așa e? Am înțeles bine? Da, exact. Dacă cei care se uită la noi să caute pe net știrea, o să o găsească. Inițial, da, instanța de fond a spus că nu e niciun fel de pericol. După care am schimbat în apel soluția. Dar e vorba de cum a privit judecătorul speța respectivă și din punctul meu de vedere a privit-o total eronat. Spune-mi un lucru pe care ar vrea să știe toți tinerii din România despre drepturile lor și despre interacțiunea asta cu justiția, până la urmă. În primul rând trebuie să știe că au drepturi și că aceste drepturi pot fi valorificate în favoarea lor. Nu există situația în care nu merg pentru că oricum nu se va rezolva nimic.
se rezolvă. În unele cazuri, într-adevăr, se rezolvă mai greu pentru că durează un proces în instanță, dar ideea principală asta este că au drepturi, că legea îi protejează și e păcat să nu-și valorifice drepturile respective pentru că îi pot aduce într-o situație net favorabilă, situație în care s-ar regăsi dacă nu ar apela la justiție până la urmă. Și în același timp, ca ai spus și tu mai anterior, trebuie să știe și că drepturile lor se termină în momentul în care le încalcă pe ale celuilalt. Și Exact. asta e super important pentru că putem cădea, again, în panta aia altă în care îți vezi doar drepturile, dar nu și îndatoririle. Și acolo la fel nu cred că e. E Exact. destul de toxic să stai în zona aia. Justiția din România, într-un singur cuvânt. Imprevizibilă. Da, uite, o să-mi notez și chiar Dacă vreau vrei, să... pot explica lucrul ăsta. Da, chiar mi-ar place. E imprevizibilă pentru că nu există o practică unitară. Există situații soluții de fapt total opuse pe spețe aproape identice. Am avut personal contestații la executare, de exemplu, cu aceleași date formulate de același contestator cu două soluții diametral opuse, pentru că au fost repartizate către doi judecători diferiți. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, pentru că nu avem o practică unitară la nivelul instanțelor din România, pot spune că justiția e imprevizibilă. De ce crezi că e imprevizibilă? Același caz, decizii diferite. De ce se întâmplă asta? Pentru că judecătorii privesc diferit speța, legile, de fapt, dispozițiile legale lasă loc de interpretări și atunci depinde foarte mult cum interpretează respectivul judecător speța. În momentul în care avem loc de interpretare, automat două persoane nu o să interpreteze în mod identic respectiva speță și atunci ajungem în situația de a avea soluții contradictorii pe spețe aproape identice. Deci, după mine așa, de fapt, unde e lege, s-ar putea să fie și tocmeală. Puțin, da. Ăsta a fost al 7-lea episod din Legea pe șleau. Sper că v-a plăcut. Dacă ați învățat ceva, lăsați un subscribe, un share sau un comentariu pentru că ne ajută enorm. Și dacă ai un prieten care stă în chirie fără contract sau un coleg care a fost concediat într-o situație dubioasă, trimite episodul ăsta pentru că s-ar putea să fie de folos. Respect!